Iată povestea tradusă în limba română, păstrând exact structura, detaliile și emoția originalului, inclusiv finalul pentru canalul tău. Sunetul frânelor scârțâind pe asfaltul umed din București a fost ultimul lucru pe care Alina l-a auzit înainte de întuneric. Nu a fost timp să țipe, doar impactul brutal cu metalul rece, sticla explodând în mii de fragmente sclipitoare sub lumina cenușie a după amiezii, mirosul de cauciuc ars amestecat cu ploaia, apoi nimic altceva decât sirene în depărtare, devenind tot mai apropiate, perforând tăcerea ireală care o învăluia. Când s-a trezit, lumina fluorescentă a spitalului îi ardea ochii. Albă, clinică, fără milă, mirosul de antiseptic îi invada nările, lipindu-se de gât. A încercat să-și miște degetele de la picioare, o încercare instinctivă, aproape infantilă. Nimic. A încercat din nou. Tăcere absolută de la brâu în jos, ca și cum jumătate din corpul ei ar fi fost șters. Medicul avea ochii obosiți și vocea monotonă a cuiva care repeta aceeași sentință de 10 de ani. Paraplegie permanentă. Leziunea măduvei a fost gravă. Îmi pare foarte rău. Îmi pare rău, ca și cum cuvintele ar putea repara ceva. Ca și cum scuzele ar umple golul care acum locuia în corpul ei. 3 săptămâni mai târziu, când Alina reușea în sfârșit să se transfere singură din pat în scaunul cu rotile fără ajutorul asistentelor, Vlad a apărut cu o valiză. A recunoscut valiza, șmaros din piele italienească, cadoul de ziua lui pe care ea însăși îl dăruise cu 2 ani în urmă. Obiectul părea greu în mâna lui, prea greu pentru a conține doar haine. A intrat încet, ca și cum ar fi călcat pe un teren minat. Părul blond perfect pieptănat, cămașa scumpă impecabilă, atât de frumos și atât de gol în același timp. Alina, a început, dar vocea i-a cedat. Ea nu a spus nimic. Doar a privit cum el își scotea verigheta aurie de pe deget, cu o mișcare calculată, aproape repetată. Metalul a strălucit sub lumina artificială înainte de a ateriza pe noptieră cu un sunet sec, final. Eu nu am semnat un contract să fiu asistent medical, Alina. Cuvintele au ieșit repede, ca și cum ar fi memorat discursul pe drum. M-am căsătorit cu o femeie care mergea, care dansa, care mergea la petreceri cu mine. Asta nu mai ești tu. Îmi pare rău, dar nu pot. Tăcerea care a urmat avea greutate. O tăcere care strivea, care sufoca. Alina a deschis gura, dar nu a ieșit niciun sunet. A simțit doar uscăciunea în gât, nodul imposibil de desfăcut. Îmi pare rău, a repetat el, luând valiza. Sunetul fermoarului închizându-se a răsunat ca un foc de armă. Pașii lui pe coridor, tot mai îndepărtați, păreau să numere secundele până la inevitabil. Ușa s-a închis. Tăcere din nou. Alina a rămas acolo, nemișcată în scaunul care acum era extensia permanentă a corpului ei. Pereții albi ai camerei păreau să se apropie, strângând, comprimând. Prin fereastră vedea cerul Bucureștiului, gri după ploaie, greu, fără promisiunea soarelui. Norii se mișcau încet, indiferenți. Atunci au venit lacrimile. Nu lacrimi delicate de film romantic, ci hohote violente care îi scuturau umerii, care îi ardeau gâtul, care udau perna. A plâns pentru viața care se terminase, pentru femeia care fusese, pentru bărbatul care o abandonase când avea cea mai mare nevoie de el. A plâns până nu a mai avut lacrimi, până când corpul a fost prea epuizat pentru a mai simți altceva decât gol. Afară, ploaia a reînceput. 6 luni mai târziu, vara a ajuns în București aducând o căldură sufocantă și o lumină aurie care invada prin fereastra apartamentului adaptat al Alinei. Dar înăuntru, întunericul rămânea. Ceasul suna la 7 dimineața. Alina deschidea ochii spre tavanul alb. Mereu același tavan, mereu aceeași senzație de greutate moartă în picioare. Transferul din pat în scaun devenise o rutină mecanică. Sprijinirea brațelor, impulsul corpului, ajustarea picioarelor inerte. 15 minute de efort doar pentru a începe ziua. Baia adaptată avea bare de susținere metalice și reci. Dușul, o bancă. Fiecare acțiune simplă a dimineții, spălatul pe dinți, pieptănatul părului, părea monumental de obositoare. Nu din cauza efortului fizic, ci din cauza mementoului constant a tot ceea ce se schimbase. Apartamentul era prea tăcut. Înainte,
Se trezea cu Vlad mormăind despre ședințe, cu știri la televizor, cu viața întâmplându-se. Acum, doar tic-tacul ceasului de pe perete și zumzetul îndepărtat al traficului de afară. Uneori, râsete de copii jucându-se pe stradă invadau prin fereastra deschisă, mementouri crude ale unei normalități care nu mai era a ei. Oglinda de pe hol fusese întoarsă cu fața la perete. Alina nu mai putea să se privească, nu pentru că era urâtă și obiectiv. Fața ei rămăsese aceeași, părul negru încă îi cădea în valuri perfecte pe umeri, ci pentru că nu recunoștea persoana reflectată. Cine era Alina acum? Femeia din scaun? Cea abandonată? Biata fată la care oamenii se uitau cu o milă prost disimulată? Telefonul nu mai suna. Prietenii dispăruseră treptat, ca nisipul printre degete. Mai întâi veneau vizitele solidare, apoi mesajele sporadice, în cele din urmă tăcerea absolută. Nimeni nu știa ce să spună cuiva, a cărui viață făcuse implozie. Era mai ușor să se prefacă faptul că ea nu exista. După amiezele se târau interminabile. Alina stătea lângă fereastră, observând lumea de afară. Oamenii alergau să prindă autobuzul. Cupluri se plimbau ținându-se de mână. Femei cu tocuri înalte și rochii legere se bucurau de vară. Viața se întâmpla în timp ce ea era prinsă într-o bulă de sticlă, observând, dar neparticipând. Cine e Alina acum? Întrebarea răsuna în mintea ei în fiecare noapte. Executiva de marketing de succes era moartă. Soția era moartă. Femeia care dansa la petreceri, care călătorea spontan, care trăia fără să se gândească la accesibilitate era moartă. Ce rămânea? Într-o seară deosebit de caldă, când soarele de vară vopsea pereții în auriu și căldura părea să topească până și gândurile, Alina a luat o decizie. Nu putea continua așa. 6 luni închisă în apartament, 6 luni fugind de lume. Trebuia să iasă, fie și doar pentru a dovedi că poate. A deschis dulapul pentru prima dată în ultimele săptămâni. Hainele elegante erau încă acolo, rochii, bluze de mătase, fuste care nu mai aveau sens. A ales o bluză albă simplă și pantaloni lejeri. S-a dat cu ruj, un gest mic, dar semnificativ. Și-a împletit părul. Mâinile îi tremurau când a deschis ușa apartamentului. Coridorul blocului părea interminabil. Liftul claustrofobic. Dar când ușa de la intrare s-a deschis și aerul cald al Bucureștiului i-a atins fața, ceva s-a trezit. Mic, fragil, dar viu. Soarele amiezii cădea necruțător peste străzile cu piatră cubică neregulată. Alina înainta încet fiecare piatră inegală, făcând scaunul să tremure și să vibreze. Roțile mici se blocau constant în gropile dintre pietrele vechi, moștenirea fermecătoare a Bucureștiului, pe care nimeni nu o considera o problemă până nu ajungea într-un scaun cu rotile. În jur, orașul își trăia ritmul frenetic de vară. Oamenii mergeau repede, fugind de căldură spre umbra cafenelelor. Turiștii fotografiau biserici ortodoxe cu cupole aurii strălucind pe cerul albastru profund. Păsările cântau în copacii care mărgineau bulevardul. Mirosul de cafea espresso și pâine caldă scăpa din brutăriile tradiționale. Alina se îndrepta spre micul magazin de la colț. Un obiectiv simplu: să cumpere fructe. Să dovedească faptul că poate face ceva absolut obișnuit. Dar când a ajuns, treapta de la intrare părea un munte de netrecut. 15 centimetri de beton. Barieră absolută. A încercat din unghiuri diferite. A căutat o rampă care nu exista. A simțit căldura arzându-i ceafa, transpirația curgându-i pe spate. Un bărbat a trecut, s-a uitat și a ferit privirea rapid. O femeie i-a oferit ajutorul pe un ton plin de milă care durea mai mult decât orice insultă. Nu, mulțumesc, a murmurat Alina, obrajii arzându-i de umilință. A decis să se întoarcă. Dar când a întors scaunul, roata dreaptă s-a blocat într-o groapă adâncă între două pietre. A tras cu putere. Sacoșa de pânză pe care o ținea în poală a alunecat căzând. Portocalele și merele s-au rostogolit pe trotuar în toate direcțiile, unele oprindu-se la bordură, altele rostogolindu-se în rigolă. Lumea a apărut să înghețe. Alina a privit fructele împrăștiate, metafora perfectă a vieții ei care se destrăma. Oamenii treceau.
unii oprindu-se să privească cu acea expresie de milă pe care ea o ura. Un adolescent a ridicat un măr și i l-a dat înapoi de parcă ar fi făcut o pomană. A vrut să dispară, pur și simplu să se evapore acolo, sub soarele crud al verii. Străzile astea vechi sunt groaznice, nu-i așa? A spus o voce profundă. Alina și-a ridicat ochii. Un bărbat înalt era ghemuit la nivelul ei, nu stând în picioare și privind de sus, ci ghemuit, întâlnindu-i privirea direct. Avea în jur de 35 de ani, umeri lați sub o cămașă albă cu mânecile suflecate până la coate. Fața bronzată de soare, trăsături puternice, dar blânde, ochi de culoarea mierii care nu purtau milă, doar umanitate. "Pot să te ajut?" a întrebat el, deja adunând portocalele cu mâini mari și grijulii. Alina a încuviințat, incapabilă să vorbească. Gâtul îi era prea strâns. El a adunat fiecare fruct metodic, punându-l înapoi în sacoșă. Apoi, fără să ceară permisiunea, dar și fără a fi invaziv, a prins spătarul scaunului și l-a tras din groapă cu o mișcare fermă și blândă în același timp. "Gata." A zâmbit, linii fine formându-se la colțurile ochilor. Un miros ușor de cafea și lemn emana de la el. "Sunt Stefan, apropo, arhitect. Mă înfurii de fiecare dată când văd trotuarele astea. Restaurez clădiri istorice prin oraș și mă lupt mereu pentru accesibilitate." "Alina!" a reușit ea să spună, vocea ieșind mai răgușită decât intenționa. "Încântat, Alina." A arătat spre magazin. "Treapta aia e ridicolă. Știi, lucrez la un proiect exact despre asta. Să facem Bucureștiul mai accesibil, fără să pierdem farmecul istoric. Te-ar deranja să-mi dai contactul tău? Mi-ar plăcea să am opinia ta. Experiența reală valorează mai mult decât orice manual." Ceva în felul în care vorbea. Direct, a interesat, sincer, fără condescendență, a făcut-o pe Alina să accepte înainte să gândească. Și pentru că e căldura asta infernală, Stefan a privit în jur, protejându-și ochii de soare. "E o cafenea la colț cu umbră și aer condiționat. Mă lași să-ți fac cinste cu o cafea, ca o scuză pentru străzile imposibile ale orașului nostru?" Alina l-a privit, la zâmbetul sincer, la mâna întinsă nu pentru a o trage, ci arătând calea. La ochii care o vedeau, chiar o vedeau, nu ca pe un obiect de milă, ci ca pe o persoană. "Da," și-a auzit propria voce spunând, "mi-ar plăcea." Și pentru prima dată în 6 luni a simțit ceva trezindu-se în piept. Mic, ezitant, fragil ca flacăra unei lumânări, dar viu. Cafeneaua era fermecătoare în felul în care doar localurile vechi din București reușeau să fie. Mese mici din fier forjat sub o copertină dungată în alb și albastru, flori în ghivece atârnate. O briză ușoară aducând alinare de la căldura dogoritoare a străzii. Stefan a tras un scaun de la masă pentru a face loc, un gest natural și nepretențios. S-a așezat și i-a făcut semn chelnerului, un domn cu mustăți albe care a adus imediat 2 pahare cu apă rece. "Espresso dublu," a cerut Stefan. "Și tu?" "La fel," a răspuns Alina, surprinsă de fermitatea din propria voce. Apa rece i-a curs pe gât ca o binecuvântare. Pentru prima dată în ultimele luni, Alina și-a permis să observe cu adevărat împrejurimile. Oamenii de la alte mese râzând, sunetul ceștilor lovindu-se de farfurioare, mirosul puternic și reconfortant de cafea proaspătă amestecat cu parfumul de iasomie din jardinierele apropiate. "Deci, arhitectură," a început Stefan, sprijinindu-și coatele pe masă. "Tu cu ce te ocupi?" "Mă ocupam," a corectat Alina automat, apoi și-a mușcat buza. "Marketing, publicitate. Aveam propria consultanță." "Aveai?" Înainte de... A făcut un gest vag spre scaun. "Și ce te împiedică acum?" a întrebat el de parcă ar fi fost cel mai evident lucru din lume. Alina a clipit, confuză. Scaunul. Ți-ai pierdut picioarele sau creierul?" Întrebarea a venit atât de direct încât Alina nu a știut dacă să se simtă jignită sau să râdă. A scos un sunet undeva între cele două. "Scuze, am fost nepoliticos." Stefan s-a aplecat înainte. "Dar vorbesc serios. Ai creier, viziune, talent, experiență. Scaunul e doar logistică. Clienților le pasă de rezultate, nu de câte picioare ai. Chelnerul a adus cafelele, espresso perfecte cu o cremă aurie la suprafață." Prima înghițitură a Alinei a fost amară și tare, trezind simțuri care fuseseră adormite. Conversația a curs surprinzător.
Stefan vorbea despre proiectele lui de restaurare cu o pasiune care îi făcea ochii să strălucească. I-a arătat poze pe telefon, clădiri Belle Époque cu fațade restaurate, biserici ortodoxe cu aurul strălucind, interioare transformate păstrând sufletul istoric. Dar provocarea reală, a explicat el, rotind ceașca în mâini, este să modernizezi fără să descaracterizezi. Bucureștiul are arhitectura asta incredibilă, dar multe clădiri sunt inaccesibile. Scări abrupte, uși înguste, băi minuscule. Visul meu e să creez protocoale de restaurare care respectă istoria, dar îi includ pe toți. Trebuie să fie complicat să convingi proprietarii, a comentat Alina, surprinsă de propriul interes genuin. Nici nu-ți imaginezi. A râs, un sunet grav și molipsitor, dar sunt insistent. A urmat o pauză confortabilă. Stefan a luat ultima înghițitură de cafea înainte să vorbească, cu vocea mai scăzută. Mi-am pierdut soția acum 3 ani. Cancer. În 9 luni între diagnostic și... Nu a terminat fraza. Am învățat că viața se poate schimba în secunde, că planurile sunt iluzii, că ceea ce contează e azi, acum, cafeaua asta, conversația asta. Alina a simțit cum îi se strânge pieptul. Nu de milă pentru el, ci de recunoaștere, cineva care înțelegea că pământul poate dispărea de sub picioare fără avertisment. Îmi pare foarte rău, a spus sincer, și mie îmi pare rău pentru prin ce ai trecut. I-a întâlnit privirea, menținând contactul. Dar știi ce nu regret? Că sunt aici acum, cunoscându-te pe tine. Inima Alinei a accelerat. Trecuse mult timp de când cineva o privea așa, nu cu milă, nu cu disconfort, ci cu interes genuin, ca și cum ea ar fi fost o persoană interesantă, nu o problemă de rezolvat. Spune-mi despre visele tale, a cerut Stefan, înainte de toate. Când te gândeai la viitor? Ce vedeai? Nimeni nu întrebase asta. Nici familia, nici prietenii, nici terapeuții. Toți se concentrau pe prezent, pe acceptare, pe adaptare. Nimeni nu întreba despre vise. Eu, a ezitat Alina, vocea tremurându-i, voiam să extind consultanța, să lucrez cu branduri internaționale, să am birou în mai multe orașe, să fiu o referință în domeniu. Și ce te împiedică? Stefan, eu... Nu, serios, s-a aplecat mai mult, intens. Ce anume te împiedică? Nu ai nevoie să mergi ca să ai idei strălucite. Nu ai nevoie să dansezi ca să creezi campanii. Nu ai nevoie să urci scări ca să faci ședințe online. Atunci ce? Alina a deschis gura, a închis-o. A încercat să găsească un răspuns, dar cuvintele nu veneau, pentru că el avea dreptate. Scaunul era un obstacol logistic, nu existențial. Ceea ce o împiedica cu adevărat era frica, era rușinea. Faptul că acceptase verdictul lui Vlad, că ea nu mai era nimic fără picioare funcționale. Gândește-te la asta, a spus Stefan blând, atingându-i ușor umărul. Contactul a fost scurt, dar a ars pe piele. Mi-ar plăcea mult să văd ce ai crea. Când s-au despărțit o oră mai târziu, soarele era mai jos, lumina aurie scăldând străzile. Stefan i-a notat numărul, promițând să-i trimită detalii despre proiecte. Alina s-a întors acasă simțind ceva ciudat, aproape uitat. Speranță. Vara a avansat transformându-se într-o toamnă blândă. 4 luni au trecut ca într-un montaj cinematografic. Întâlniri în cafenele, conversații care se întindeau pe ore întregi, plimbări prin parcuri cu mulți copaci unde Alina putea circula liber pe aleile pavate. Stefan avea un mod special de a o include, fără să o facă să se simtă specială. Nu oferea niciodată ajutor nesolicitat. Nu puncta niciodată dificultățile. Pur și simplu era acolo, prezent, interesat, real. La una dintre aceste întâlniri, așezați în parcul Cismigiu sub umbra copacilor centenari, el a adus portofoliul complet al proiectelor sale. Fotografii, planuri, bugete. A arătat spre o clădire guvernamentală istorică. Uite asta, frumoasă pe afară, un coșmar pe dinăuntru. A trecut cu degetul peste poze, coridoare înguste, băi inaccesibile, lift minuscul. Și uite, vor să facă un program de relații cu publicul, dar uită că jumătate din populație nu poate intra. E frustrant, a fost de acord Alina, studiind imaginile. Știi câte clădiri din București sunt așa? Sute, poate mii.
Stefan s-a uitat la ea cu acel fel direct pe care îl avea. Tu ai putea oferi consultanță firmelor despre asta, nu arhitectură tehnică, eu fac partea aia, ci strategie, comunicare, cum să vinzi accesibilitatea nu ca obligație legală, ci ca oportunitate de afaceri. Sămânța a fost plantată atât de lin, încât Alina aproape că nu a observat. Dar în acea noapte, singură în apartament, a deschis laptopul care stătuse închis luni de zile. Ecranul s-a aprins luminându-i fața. Degetele au ezitat deasupra tastaturii înainte să înceapă să tasteze. Mai întâi a fost cercetarea, date despre accesibilitatea în București, legislație, cazuri de succes internaționale. Apoi, o încercare timidă. A deschis un document gol și a început să scrie un proiect de consultanță. Cuvintele au curs încet la început, ruginite de lunile de nefolosire, dar pe măsură ce tasta, ceva s-a trezit. Alina executiva, analitica, vizionara, care fusese îngropată sub straturi de durere și autodistrugere, a început să iasă la suprafață. A lucrat până în zori. Când a închis în sfârșit laptopul, cerul prin fereastră se lumina deja cu nuanțe rozalii de auroră. Inima îi bătea accelerat, nu de anxietate, ci de entuziasm. Ceva ce nu mai simțise de atâta timp încât aproape uitase numele, Scop. Primii clienți au fost mici, un magazin de haine care voia să devină inclusiv, un cabinet medical care avea nevoie de renovări. Alina crea strategii de comunicare, planuri de accesibilitate, traininguri pentru echipe. Stefan îi recomanda parteneri tehnici. Ea încheia contracte. Banii au început să intre. Nu mulți, dar suficienți ca să respire. Mai important, încrederea revenea. Într-o cafenea la Apus, la luni după acea primă întâlnire, Alina i-a arătat lui Stefan proiectul care avea să schimbe totul. Contractul pentru renovarea completă a unei clădiri guvernamentale istorice. Aceeași pe care i-o arătase el cu luni în urmă. Au cumpărat ideea ta, a explicat, entuziasmul transmițându-se în voce. Accesibilitatea ca brand, guvern inclusiv, comunicare masivă despre schimbări. Și a făcut o pauză dramatică. Te vor pe tine ca arhitect șef. Stefan s-a uitat la documente, apoi la ea. Un zâmbet lent s-a format pe fața lui. Ești incredibilă, a spus pur și simplu, dar era ceva diferit în felul în care a spus-o, în felul în care i-a ținut mâna peste masă, degetele împletindu-se natural, în felul în care ochii lui au zăbovit asupra ei, intenși, plini de lucruri nespuse. Stefan, a început Alina, dar vocea i-a cedat. Știu, a spus el încet. Și eu. Tensiunea dintre ei era palpabilă, electrică, luni de apropiere crescândă, de conversații profunde, de priviri care durau cu câteva secunde prea mult. Totul culminând în acel moment, sub lumina aurie a sfârșitului de după amiază, cu mâinile împletite pe masă. Niciunul dintre cei doi nu s-a mișcat. Dar ceva s-a schimbat. O linie invizibilă a fost trecută și nu mai exista cale de întoarcere. Primăvara s-a întors în București, pictând orașul în flori. Un an întreg de la ziua în care Stefan o ajutase pe stradă. Un an de transformare atât de profundă, încât Alina uneori abia își recunoștea propria viață. Consultanța creștea exponențial. Un mic birou într-o clădire istorică adaptată. 2 angajați, contracte cu companii din toată România. Alina purta costume elegante, se machia cu grijă, își prindea părul într-un coc profesional. Executiva înviase, nu aceeași de dinainte, ci o versiune mai puternică, mai conștientă, mai reală, dar inima încă ezita. Stefan a invitat-o la cină la el acasă într-o vineri de mai. Apartamentul de la etajul 4 dintr-o clădire restaurată chiar de el avea o terasă cu vedere spre București. Când Alina a ajuns la lăsarea serii, orașul se lumina ca o constelație terestră. Bine ai venit, a zâmbit Stefan, purtând blugi și o cămașă casual. Sper că îți place risotto. E singurul lucru pe care știu să-l fac decent. Terasa avea o masă mică, lumânări, flori proaspete într-o vază simplă. Muzică suave se auzea din apartament. Mirosul de vin și ierburi plutea în aerul cald al nopții. Au vorbit în timpul cinei despre proiecte, despre oraș, despre tot și nimic.
dar exista un curent subteran de tensiune. Ceva nespus pulsa între fiecare frază, fiecare pauză, fiecare privire prelungită. Când au terminat, Stefan a servit vin românesc în pahare fine. Luminile Bucureștiului clipeau ca niște licurici giganți. Clopotele unei biserici îndepărtate au bătut ora 9. "Alina!" a spus Stefan în cele din urmă, cu vocea mai scăzută decât de obicei. "Trebuie să-ți spun ceva." Ea a simțit inima accelerând. A strâns paharul cu putere ca să nu-i tremure mâinile. "M-am îndrăgostit de tine." Cuvintele au ieșit direct, fără înflorituri. Nu în ziua în care te-am ajutat, deși a fost marcant, ci săptămâni mai târziu, când mi-ai arătat primul proiect și ochii îți străluceau din nou. Am văzut femeia incredibilă care ești, puternică, inteligentă, pasionată. Am văzut dincolo de scaun, dincolo de trecut, dincolo de tot. Te-am văzut pe tine." Alina a deschis gura, dar nu a ieșit niciun sunet. Lacrimile ardeau în spatele ochilor. "Stefan, eu nu sunt completă. Nu pot să-ți ofer tot ce un bărbat..." "Oprește-te!" S-a ridicat, s-a apropiat, s-a ghemuit lângă ea cum făcuse în prima zi. "Ești cea mai completă femeie pe care o cunosc. Puternică nu pentru că nu te frângi, ci pentru că te-ai frânt și te-ai reconstruit. Strălucitoare, frumoasă, reală. Scaunul nu te definește, inima ta, da. Și eu sunt complet îndrăgostit de această inimă." Lacrimile au căzut în sfârșit, nu de durere, ci de ceva atât de pur încât durea pe să fie văzută, să fie înțeleasă, să fie iubită exact așa cum era. Stefan i-a șters lacrimile cu degetul mare, o mișcare tandră și intimă. "Pot să te sărut?" a întrebat încet. Alina a încuvințat, incapabilă să vorbească. Sărutul a fost lent, tandru, profund, gust de vin și promisiuni, textura buzelor moi întâlnindu-se sub luminile Bucureștiului, mâinile lui în părul ei, mâinile ei pe fața lui. Întreaga lume dispărând până au rămas doar ei doi, pe acea terasă, în acel oraș, în acel moment perfect. Când s-au separat, Stefan și-a ținut fața aproape de a ei. "Vom căuta cei mai buni specialiști din lume," a spus cu convingere. "Nu pentru că trebuie să te schimbi, ci pentru că meriți toate posibilitățile. Dacă există o șansă, oricât de mică, meriți să încerci. Și dacă nu funcționează, atunci ne vom întoarce acasă și vom continua să trăim. Pentru că viața nu este despre a merge sau a nu merge. E despre a iubi, a crea, a exista. Și eu vreau să exist cu tine, oricum ar fi." Alina și-a permis să se relaxeze în brațele lui. Și-a sprijinit capul pe umărul masculin, respirând mirosul care acum îi era familiar, cafea, lemn, acasă. Prin fereastră, Bucureștiul strălucea ca o aprobare tăcută. Pentru prima dată de la accident, Alina s-a simțit completă. 2 ani și jumătate au trecut ca un vis de primăvară, devenind realitate solidă. Consultanța explodase. 3 birouri: București, Berlin, Barcelona. 15 angajați. Contracte cu corporații multinaționale. Alina călătorea prin Europa ținând discursuri despre design inclusiv, accesibilitate ca strategie de business, spargerea paradigmelor. Numele ei devenise o referință, dar adevărata transformare era fizică. Tratamentul experimental într-o clinică elvețiană funcționase parțial. Operații delicate, fizioterapie intensivă, luni de durere și speranță alternate. Rezultat: Alina mergea. Nu perfect, avea nevoie de un baston elegant, avea limitări, obosea repede, dar mergea. Prima dată când Stefan a văzut-o făcând 3 pași singură, a plâns, lacrimi tăcute curgându-i pe față, în timp ce îi ținea mâinile, sprijinind-o fără să o care. Acum, în seara galei anuale a companiei, Alina era în fața oglinzii camerei de hotel de 5 stele. Rochia albastru marin lungă cădea perfect, părul liber în valuri, machiaj impecabil, bastonul de abanos cu detalii din argint sprijinit de comodă, nu ascuns, ci incorporat în ținută ca un accesoriu elegant. "Ești desăvârșită," a spus Stefan din ușă, în smoking impecabil cu ochii strălucind de mândrie. Sala istorică unde avea loc gala era o capodoperă a arhitecturii Belle Époque. Candelabre de cristal proiectau curcubee pe pereți.
Fresce pe tavan spuneau povești din secole trecute. 300 de invitați, oameni de afaceri, politicieni, jurnaliști, parteneri internaționali. Alina a intrat la braț cu Stefan. Fiecare pas cu bastonul era o declarație. Am supraviețuit. Am învins. Sunt aici. Premiul pentru inovație în design urban a fost înmânat la mijlocul serii. Când i-au strigat numele, aplauzele au explodat în sală. Alina a dat drumul brațului lui Stefan și a mers spre scenă. Singură, încet, dar cu demnitate absolută. Fiecare pas era un triumf. Sub reflectoare, ținând trofeul de cristal, a ținut un discurs scurt, dar puternic. Acest premiu nu este al meu, este al tuturor celor care au fost subestimați, care au auzit nu poți, care au trebuit să se frângă pentru a se reconstrui mai puternici. Mulțumesc! Mai târziu, la barul sălii, Alina lua o cupă de șampanie când o voce familiară i-a făcut corpul să înghețe. Alina s-a întors încet. Vlad era acolo. Mai bătrân, trăsături obosite, costum scump, dar prost ajustat. Încerca să pară de succes, dar transpira eșec prin fiecare detaliu, pantofi uzați, privire disperată, postură curbată. Ești incredibilă. A privit-o de sus până jos, uimire genuină în voce. Am văzut în ziare tot ce ai realizat. Mereu am știut că ești specială. Eu am fost imatur, speriat. Dar încă te iubesc, Alina. Putem să o luăm de la capăt? Alina l-a studiat calm. Nu a simțit furie. Nu a simțit durere. Doar o indiferență profundă și eliberatoare. Vlad, ai dreptate într-o privință pe care mi-ai spus-o la spital. Vocea ei a ieșit fermă, clară. Eu nu mai sunt acea femeie. Acea femeie credea că are nevoie de aprobare masculină pentru a exista. Că valoarea ei stătea în a fi dorită, nu în a fi capabilă. Femeia care am devenit știe exact cât valorează și știe cât valorezi și tu. Nu e furie, e indiferență. Tu pur și simplu nu mai contezi. Vlad a pălit. A deschis gura, a închis-o, a deschis-o din nou. Niciun cuvânt nu a ieșit. Stefan a apărut lângă Alina, cu mâna protectoare pe talia ei. Nu amenințător, doar prezent. Cred că e mai bine să pleci, a spus politicos. Vlad a ieșit cu spatele curbat, un om învins mergând printre invitați care nu îi dădeau atenție. Alina a eliberat o respirație pe care nu știa că o ținea. Au venit lacrimile, nu de tristețe, ci de ușurare finală. Eliberare completă de o fantomă care o bântuia de ani de zile. Ești bine? A întrebat Stefan încet. Perfect. A zâmbit printre lacrimi. Pentru prima dată, complet perfect. Trupa a început să cânte. Stefan a întins mâna. Îmi acorzi acest dans. Au dansat încet în centrul sălii, Alina sprijinindu-se de el, cu bastonul într-o parte, mișcându-se în ritmul pe care corpul îl permitea. Nu era un dans perfect de revistă, era real, uman, frumos în imperfecțiunea sa. Și când Stefan i-a șoptit, te iubesc-mi la ureche, Alina a știut că își găsise casa. Nunta a avut loc într-o grădină a Palatului Mogoșoaia, într-o dimineață de primăvară radiantă. Ceremonie intimă sub o pergolă acoperită de trandafiri albi. 50 de invitați. Doar oameni care contau cu adevărat. Alina a mers spre Stefan fără ajutor, cu bastonul în mână, pași fermi pe gazonul moale. Rochia simplă de dantelă albă plutea în briza ușoară. Părul liber împodobit cu flori mici, fața liberă de machiaj greu, doar frumusețe naturală accentuată de fericire pură. Stefan era la capătul drumului, lacrimi curgându-i deja liber pe față. Nu era rușine în a plânge, doar dragoste revărsându-se. Jurămintele au fost scurte, dar devastatoare. Tu m-ai învățat, a spus Stefan, cu vocea gătuită, că dragostea adevărată nu înseamnă să cari pe cineva, ci să mergi alături, în ritmul potrivit, respectând fiecare pas. Înseamnă să vezi persoana, nu obstacolele, să sărbătorești victoriile mici, ca pe niște cuceriri monumentale. Promit să te iubesc în toate ritmurile, în toate anotimpurile, în toate momentele. Alina și-a șters lacrimile înainte să vorbească. Tu m-ai găsit frântă și nu ai încercat să mă repari. M-ai văzut întreagă când eu însă mi uitasem cum.
Mi-ai arătat că puterea nu înseamnă să nu cazi niciodată, ci să te ridici mereu. Că frumusețea nu stă în corpul perfect, ci în inima deschisă. Promit să te iubesc cu toată imperfecțiunea care mă face umană, cu toată recunoștința care mi inundă pieptul. Sărutul a pecetluit promisiunile. Aplauze ușoare, păsări cântând în copaci. Parfum de trandafiri umplând aerul, primăvara în apogeu, metafora perfectă a noului început. 4 ani mai târziu, casa de la periferia Bucureștiului era o grădină înfloritoare de viață. 2 copii se jucau sub soarele auriu de sfârșit de după amiază, o fetiță de 3 ani cu părul negru al mamei, alergând desculță prin iarbă, un băiețel de 1 an mergând de-a bușilea după un fluture. Stefan își împingea fiica în leagănul legat de copacul centenar, râsete cristaline răsunând. Băiețelul s-a rostogolit până la Alina, care stătea pe iarbă cu bastonul sprijinit de trunchi. Ea și-a luat fiul în brațe, sărutându-i fruntea transpirată, inhalând mirosul de copilărie, soare, iarbă, puritate. Casa avea o grădină imensă plantată chiar de ei, trandafiri, lalele, iasomie, lavandă, culori explodând peste tot. Înăuntru era un spațiu adaptat, dar primitor, rampe line, uși largi, totul gândit pentru a facilita fără a părea spital. Dar cel mai important era intangibilul, era pacea. Era fericirea care pătrundea în fiecare cameră, fiecare conversație, fiecare îmbrățișare. În timp ce își privea familia, soțul împingând leagănul, fiica strigând mai tare, tati, fiul salivând mulțumit în brațele ei, Alina și-a permis să reflecteze. Uneori încă visez la ziua aia, s-a gândit ea. Scaunul blocat între pietre, fructele rostogolindu-se, căldura sufocantă amestecată cu umilința, arzând mai tare decât orice soare. Mă trezesc transpirată, cu inima accelerată, întorcându-mă în acel moment de disperare completă. Dar acum știu adevărul. Nu accidentul mi-a schimbat viața, ci Stefan ghemuindu-se lângă mine și văzându-mă, chiar văzându-mă, când eu însămi încetasem să mă privesc. Am fost eu, în sfârșit, permițând să fiu văzută din nou. Permițând să fiu iubită nu în ciuda nimic, ci pur și simplu pentru că da. Bucureștiul încă își are străzile vechi și neregulate, clădiri fără rampe, trotuare imposibile, dar acum, când mă uit la ele, nu văd doar bariere, văd orașul unde am renăscut, unde Stefan m-a iubit nu în ciuda scaunului, ci pentru că a văzut dincolo de el, unde am învățat că puterea nu înseamnă să nu cazi niciodată, înseamnă să te ridici, chiar și cu baston, chiar și încet, chiar și diferit, și să continui să mergi. Fiul a adormit în brațele ei. Stefan a venit să se așeze alături, luându-i mâna liberă. La ce te gândești?" a întrebat încet. La cât sunt de recunoscătoare," a răspuns Alina, odihnindu-și capul pe umărul lui. Pentru tot, pentru cădere, pentru urcuș, pentru tine, pentru asta. El i-a sărutat părul. Și eu. Fiica a strigat din copac, vrând atenție. Stefan s-a dus alergând. Alina a rămas acolo, simțind briza caldă, parfumul florilor, greutatea blândă a fiului dormind. Prin fereastra casei vedea bastonul sprijinit la intrare. Nu mai era un simbol al limitării, ci al călătoriei, al victoriei, al renașterii. Bucureștiul în depărtare începea să-și aprindă luminile. Primăvara venise pentru a rămâne, iar Alina nu s-a mai oprit niciodată din mers. Cu toții ne confruntăm cu ierni grele la un moment dat, la fel ca Alina. Dacă crezi că după durere vine întotdeauna renașterea, dă like și abonează-te la canal. Asta mă ajută foarte mult să continui să produc aceste videoclipuri pentru tine. Acum, o întrebare sinceră. În viața ta de azi, cine este alături de tine? Cineva care ar fugi ca Vlad sau cineva care ar rămâne ca Stefan? Lasă-ți povestea în comentarii. Până la următoarea poveste.